rușii au organizat așa zise referendumuri în teritoriile controlate de ei în Ucraina și se pregătesc să le anexeze. În paralel, mii de oameni sunt încorporați și trimiși la război. În țară, mari comercianți caută soluții pentru a micșora consumul de curent. Înlocuiesc echipamentele și reduc intensitatea luminii din interiorul magazinelor. Și cei care au o mașină mai veche de 15 ani pot primi 3.000 de lei pe ea prin programul Rabla Local. Înscrierile încep peste 3 săptămâni. Oana Andoni vă prezintă știrile Pro TV. Bună seara și bun găsit la știri! Rusia a început anexarea 15% din teritoriul Ucrainei. De astăzi, cetățenii din teritoriile controlate de ruși sunt chemați să spună dacă vor să facă parte din Rusia. În paralel, mii de ruși sunt mobilizați pentru frontul din Ucraina. Pare o mobilizare generală nedeclarată și arbitrară, pentru că unii bărbați care nu au deloc pregătire militară, dar și studenți sau lucrători din domeniile cheie, după cum a anunțat Ministerul Apărării, ar trebui să fie exceptați. Lucrătorii din IT, bancherii și jurnaliștii din presa de stat ar fi cei care scapă de mobilizarea parțială anunțată de Putin acum 2 zile. La granițele Rusiei sunt cozi cu cei care vor să plece din țară ca să scape de război. La frontiera cu Georgia, una dintre puținele țări în care rușii mai pot intra fără viză, mașinile se întind pe kilometri buni, iar timpii de așteptare au ajuns chiar și la 12 ore. Все бегут с России. Кого тут только нет. В общем, очередь, мама не горит. Și la frontiera cu Finlanda, cozile au devenit interminabile. Я считаю, что это очень плохо. Я не поддерживаю такие решения. Ничего хорошего из этого не выйдет. И от хорошей жизни люди в таких очередях бы сейчас не стояли на границе. А скажите, вы вас лично беспокоит то, что вы можете пойти на фронт? Ну, конечно, беспокоит меня, моих друзей. Я думаю, любой здравомыслящий человек не готов в 21 веке устраивать войну, воевать и вообще эту тему даже поднимать. Însă, guvernul finlandez a anunțat că analizează modalități de limitare drastică a intrării rușilor în țară și a tranzitului prin Finlanda, în timp ce Lituania, Letonia și Estonia spun că vor închide complet granițele pentru cei care vor să fugă acum din Rusia. În interiorul țării, în diferite locuri din Federația Rusă, apar manifestări de furie după ce mii de rezerviști au fost deja înrolați pentru a fi trimiși pe front, în Ucraina, dar și lacrimi și teamă de ce va urma. Un copil poate fi auzit plângând în timp ce își a rămas bun de la tatăl său în această înregistrare distribuită pe Telegram. Plăcut. Cea mai dificilă este cu copiii pășați. Atac. În imaginile care s-au răspândit în ultimele 2 zile pe rețelele de socializare, se văd numeroși bărbați ruși care așteaptă să se îmbarce în autobuze. Pentru ei urmează un program de instrucție scurt înainte să meargă să lupte în război. În aceste imagini apar peste 100 de rezerviști mobilizați care sunt îmbarcați într-un avion militar de transport Antonov în Orientul îndepărtat rusesc. Publicația de opoziție Novaya Gazeta susține că un articol secretizat din decretul semnat de Putin lasă deschisă posibilitatea mobilizării de fapt a 1 milion de rezerviști. La Moscova, un tânăr a primit ordinul de încorporare, deși, spune el, este student. Потому что мне ничего утром не сказали, мне вот дали повестку, вот 3 часа явиться сюда. Полтора часа просидели, и вот только вот пришел комиссар, сказал, что сейчас уезжаете. Я такой, ну зашибись. И вот вышел на улицу и сразу начал родителям, брату, всем своим знакомым названивать, сказать, что меня забирают. Вы как отреагировали на это все? Отрицательно, потому что по приказу президента студентов был указ не брать, а такое, что случилось, не объяснили людям и забрали даже без объяснений. Ministerul Apărării, condus de Sergei Șoigu, afirma într-un comunicat că persoanele care lucrează în roluri cheie în sectorul informatic, financiar și de comunicații al Rusiei vor fi scutite de mobilizarea parțială. Însă, acest tânăr de 32 de ani, specialist IT, angajat la cea mai mare bancă din Rusia, a publicat o înregistrare video în care spune că a primit ordinul de încorporare pe 21 septembrie. Не ожидал. Сегодня с дочкой пошел в садик, на улице вручили мне. Вот, сразу приехал.
Mai mulți bărbați dintr-un sat din Burația, Republica Federației Ruse din sudul Siberiei, au fost ridicați noaptea din paturile lor, urcați în autobuze școlare și duși spre tabăra de antrenament, potrivit reportajului unei publicații independente. Cei incorporați au vârste între 18 și 60 de ani. Președintele Zelenski le-a transmis rușilor care urmează să fie mobilizați pentru a lupta în războiul Rusiei din Ucraina să protesteze, să fugă sau să se predea dacă nu vor să fie folosiți drept carne de tun. Российские матери, не сомневайтесь, что дети верхушки вашего государства на войне против Украины не окажутся. Те, кто принимают решения в вашей стране, берегут своих детей, а ваших детей даже не хоронят. In many ways this may address a manpower issue for Russia. What's not clear is whether or not it could significantly address the command and control, the logistics, the sustainment, and importantly the morale issues that we've seen Russian forces in Ukraine experience. Cum a mai decurs mobilizarea? Un preot a binecuvântat recruții cu apă sfințită într-un orășel din vestul Rusiei. Alții s-au îmbătat criță în așteptarea mobilizării. Alof, Milghidun, Aliur, Utan, Cioiesto! Între timp, așa zise referendumuri privind aderarea la Federația Rusă au început astăzi în părți ale Ucrainei controlate în totalitate sau parțial de Moscova. Votarea în aceste pseudo-consultări populare a fost condamnată de Kiev și aliații săi occidentali drept o farță care nu poate produce consecințe juridice. Dar sunt o cale prin care Moscova ar putea să încerce justificarea anexării unor teritorii din sudul și estul Ucrainei. Votarea pentru așa zisele referendumuri, anunțate la începutul săptămânii și organizate în grabă, va dura 5 zile, până marți. Au început astăzi în Donbas, adică în regiunile separatiste din est, Luhansk și Donetsk, precum și în partea de sud, în Herson și Zaporojie, regiuni aflate parțial sub controlul forțelor ruse. Aceste teritorii reprezintă aproximativ 15% din Ucraina. Locuitorii din regiunile separatiste pro-ruse Donetsk și Luhansk, care și-au declarat deja independența, trebuie să decidă doar dacă vor să facă parte din Rusia. În regiunile Herson și Zaporojie, care sunt parțial ocupate de forțele rusești, întrebarea pusă este: doriți să vă separați de Ucraina, să creați state independente și să deveniți parte a Rusiei. Сегодня творится история. Здесь причастность каждого жителя Донбасса, который, что это единственно верный путь в сторону России, в сторону созидания, в сторону развития. Для Донбасса это связано только с большой Россией. Мы сделали все возможное для того, чтобы референдум прошел максимально безопасно, для того, чтобы обезопасить наших граждан, которые наверняка захотят выразить свое желание и свое мнение, свое отношение к вопросу вхождения Луганской Народной Республики в состав Российской Федерации. În condițiile în care luptele continuă, așa zisă autoritate electorală a separatiștilor din Donetsk a declarat că, din motive de securitate, votul se va desfășura în principal din ușă în ușă, timp de 4 zile, secțiile de votare urmând să se deschidă doar în ultima zi, marțea viitoare. Pe de altă parte, potrivit agențiilor de presă ruse, mai multe secții de votare au fost deschise în Rusia pentru a permite echipurile votul refugiaților din Ucraina. Rusofobia ucraineană, susține Sergei Lavrov, a determinat grăbirea acestor așa zise referendumuri. Апофеозом стало интервью господина Зеленского 5 августа прошлого года, который посоветовал всем, кто чувствует себя русским, ради блага их детей и их внуков, убираться в Россию. Уезжайте в Россию, сказал он. И мне кажется, вот те решения, которые сейчас приняли жители целого ряда областей Украины о проведении референдумов, это ответ на его пожелания. O farsă fără nicio putere juridică, au denunțat Kievul și susținătorii săi occidentali. Our information shows Russian officials are setting targets for invented voter turnouts. The information also shows that ballot papers for these referendums are currently being printed in Russia and transferred covertly across the border into occupied territories, currently occupied territories of Ukraine. Никакой это не референдум, никакой это не волеизъявление. Это, говоря по-русски, собачья свадьба. Но при этом они хотят соблюсти вид.
то есть наблюдатели, то есть надо снять видеоматериал о том, как трудящиеся голосуют на участках, что составляются протоколы и так далее. Это вот такая имитационная модель демократии, для которой важна картинка. Chiar dacă nimeni nu are dubii care va fi rezultatul, pseudoconsultările anunță o escaladare a conflictului. Moscova, mergând până la a amenința cu lovituri nucleare pentru a apăra ceea ce consideră a fi teritoriul său. Amenințarea cu arme nucleare pe care a făcut-o miercuri Putin a reluat-o Dmitri Medvedev, fostul președinte și actualul vicepreședinte al Consiliului de Securitate Rus, și este luată în serios de Occident. Guvernul american comunică direct pe canale private de luni de zile cu Moscova pentru a alerta regimul de la Kremlin asupra gravelor consecințe pe care le-ar avea utilizarea armelor nucleare în Ucraina, scrie cotidianul The Washington Post. Consecințele sunt în mod deliberat neclare, tocmai pentru a spori îngrijorarea Kremlinului cu privire la un ipotetic răspuns american, notează publicația americană care citează surse guvernamentale de la Washington. Profesorii, directorii de școli și psihologii vor învăța cum să recunoască semnele în cazul unui copil drogat. Vorbim imediat despre decizia luată de oficial după ce 3 elevi care au consumat substanțe interzise au ajuns la spital. Facturile tot mai mari la energia electrică pun presiune și pe lanțurile de magazine. Frigiderele, congelatoarele, cuptoarele și sistemele de iluminat consumă foarte mult curent, iar asta îi determină pe comercianți să facă schimbări. Un lanț de magazine a anunțat că își reduce programul cu clienții. Alte companii au în calcul schimbarea echipamentelor cu unele eficiente. Copleșiți de facturile la energie și gaz, comercianții caută soluții. Unii au început să înlocuiască echipamentele care consumă mult. Investițiile sunt însă mari, iar efectele nu se văd imediat. Frigiderele și congelatoarele sunt cele care consumă cea mai multă energie electrică într-un magazin, mai bine de 50% din total. Și asta pentru că ele trebuie să funcționeze non-stop și la temperaturi clar stabilite de la care nu se poate face rabat. Pentru a mai economisi energie, există însă varianta echipamentelor performante, eficiente din punct de vedere energetic. În magazinul în care mă aflu acum, de pildă, comercianții au investit în astfel de frigidere și congelatoare performante, iar toate vitrinele pe care le vedeți acum în jurul meu, consumă mai puțin decât modelele vechi. Mari consumatoare de energie sunt și cuptoarele și plitele pentru pâine și mâncare gătită. Unele magazine vor schimba programul de funcționare ca să mai taie din costuri. Altele iau în calcul să lumineze mai slab anumite raioane când nu sunt mulți clienți. În același timp, reprezentanții marilor magazine cer sprijinul statului pentru ca să nu fie nevoiți să ia măsuri mai drastice. Iluminatul sau alte surse consumatoare de energie nu sunt necesare la intensitatea și consumul standard pe tot parcursul zilei. Sunt discuții încă informale, avem o comunicare oficială și cu autoritățile decizionale. Am înaintat mai multe propuneri, vom putea găsi niște mecanisme care să reprezinte o garanție că în orice situație magazinele vor putea funcționa și vor putea asigura accesul liber al populației la alimente. Și în Franța, mai multe lanțuri de magazine au decis deja să stingă panourile iluminate după închidere și să reducă din intensitatea luminii din interior, dar și intensitatea ventilatoarelor pe timp de noapte. Iar în Austria, un mare retailer a decis ca pe timp de noapte 1500 de magazine să stingă LED-urile de iluminare din afara clădirilor. Un caz șocant înregistrat la Școala Centrală din București atrage din nou atenția asupra consumului de droguri din unitățile de învățământ. 3 elevi au ajuns la spital după ce au fumat în curtea școlii o țigară care conținea substanțe interzise. Consumul de droguri și de substanțe etnobotanice în rândul adolescenților a crescut, țara noastră fiind peste media Uniunii Europene. Și mai grav este că, spun surse din ancheta acestui caz, drogurile au fost vândute în școală de un elev mai mare. Ministerul Educației a declarat pentru știrile Pro TV că a semnat un ordin comun cu Ministerul Sănătății și de Interne. Iar directorii de școli, profesorii și psihologii vor învăța de la specialiști cum să recunoască simptomele unui elev drogat. Mai mulți elevi de la Școala Centrală din București ne-au mărturisit sub protecția anonimatului că mulți colegi s-au speriat când cele 3 fete de clasa a 8-a au avut nevoie de ajutor medical după ce au fumat dintr-o țigară. Din păcate, consumul de substanțe interzise, povestesc ei, este un subiect cunoscut în școală, mai ales de liceeni. Un
coleg mi-a zis că i-a scris unul dacă vrea să cumpere, că nu știu ce profit, ceva, ce mi-a zis el. Cele trei adolescente, eleve în clasa 8, au fumat din țigara care conținea substanțe interzise chiar aici în curtea școlii, care însă nu este supravegheată video. Are doar un paznic. Li s-a făcut rău, iar conducerea școlii a chemat imediat ambulanța. Adolescentele au fost ținute sub supravegherea medicilor peste noapte la Spitalul Grigore Alexandrescu, iar acum au fost externate în stare bună. Îngrijorător este faptul că, potrivit unor surse, furnizorul de droguri este un coleg chiar aici din școala centrală, mai mare, elev în clasa 10. Cercetările au fost preluate de Brigada de Combatere a Criminalității Organizate, dar în paralel a fost deschisă o anchetă internă și în școală. Ministrul Educației a chemat la București toți inspectorii din țară luni pentru o ședință cu reprezentanții Agenției Naționale Antidrog. Am stabilit că vom face în cel mai scurt timp, asta înseamnă o săptămână, 10 zile, un ordin comun al celor trei ministri, Educație, Sănătate, Interne, în așa fel încât să putem să implementăm un program real de formare a directorilor de unități de învățământ cu privire la gravitatea acestui fenomen. Să începem cu acele unități de învățământ despre care Ministerul de Interne ne-a informat că sunt cele mai predispuse la acest flagel. Pe lângă directori, inclusiv profesorii și psihologii din școli, acolo unde există, vor fi instruiți de specialiști antidrog. Consumul de droguri și mai ales de substanțe etnobotanice, care sunt mai ieftine, este în creștere, spun cu îngrijorare specialiștii care lucrează cu tinerii dependenți. Numărul consumatorilor adolescenți a crescut foarte mult și crește constant la clinica la care lucrez. Din păcate, ne lipsește un centru de detox. Traversăm această criză, care este un semnal de alarmă adresat guvernanților că ceea ce am făcut până acum nu funcționează. Există mai multe inițiative pentru combaterea consumului. Federația Antidrog și cea a părinților au propus introducerea unor teste prin care să se verifice suprafețele pe care le ating la școală elevii o dată la 3 luni. Încă nu s-a luat nicio decizie în acest sens. Iar doi parlamentari au depus o inițiativă legislativă prin care părinții să-și dea acordul ca polițiștii să-i testeze pe copii atunci când fac controle neanunțate în școli. Există state în Europa și în lume în care se pot face aceste teste, dar asta înseamnă că au și o bază legală. Părerea mea este că lucrul ăsta nu se va întâmpla prea curând. Știți, am avut mari probleme cu testarea anti-COVID. Testarea anti-COVID va stârni multe și acute controverse. Școala din București, unde s-a înregistrat incidentul, va primi camere de supraveghere de la minister. Însă, la nivel național, mai puțin de jumătate dintre școli au sisteme de supraveghere, de care primăriile sunt responsabile. Bătrân, singur și bolnav, doi soți din București de 89 de ani au decis să-și pună capăt zilelor împreună. S-au aruncat ținându-se de mână de la etajul 7 al blocului în care locuiau, în sectorul 2 al capitalei. Polițiștii au găsit asupra bărbatului un bilet de adio adresat fiului său din prima căsătorie plecat în străinătate. N-au vrut să fie o povară pentru nimeni, spun acum șocați cei care i-au cunoscut. Dubla sinucidere este considerată moarte suspectă și este anchetată de polițiști de la omoruri. Atenție, urmează detalii care vă pot afecta emoțional. Erau probleme de mobilitate, că erau bastonul și cadrul aici. Trebuie să vă mulți împreună. Cei doi bătrâni locuiau într-un apartament situat la etajul 2 al acestui bloc. Potrivit polițiștilor, aceștia ar fi căzut în gol de la etajul 7 din balconul ghenei de gunoi. Un trecător a observat și a sunat imediat la 112. Medicii chemați de urgență au constatat decesul celor doi soți de 89 de ani, iar polițiștii de la omoruri au preluat ancheta. Ei au găsit asupra bărbatului un bilet de adio adresat fiului care locuiește în Bruxelles. Din mesaj reiese că motivul cumplitei decizii ar fi fost că nu își doreau să fie o povară pentru fiu. Erau niște oameni intelectuali, amândoi bătrâni și mai ales bărbatul era bolnav de mai mult timp. Nu prea ieșeau din casă. Că ne pare rău de ei. Eram niște oameni foarte liniștiți. La locul lor și modești și... Biletul de adio, dar și alte detalii, cum ar fi bastoanele celor doi găsite pe palierul de la etajul 7 al blocului, conturează ipoteza sinuciderii. Nu e de ăștia săraci. Da? Nu, e mamă. Cei doi soți locuiau de 33 de ani în blocul din zona Barbu Văcărescu. Bărbatul a fost director în cadrul Ministerului Industriei, iar femeia, a doua lui soție, a fost casnică. Trăiau din pensie și ar fi avut o situație financiară destul de bună. Ultimii ani și-au dus împovărați de bolile bătrâneții. În apartamentul din care nu ar mai fi ieșit în ultimele luni, anchetatorii au găsit o mulțime de medicamente și rețete.
Scumpirile la energie electrică îi afectează și pe cei care dețin depozite frigorifice. Mulți vând deja fructele și legumele pentru că nu le mai pot păstra la rece. Explicații imediat. Ca să nu mai depindă de furnizorii de energie și să scape de facturile mari, unii români încep să-și monteze pe lângă panourile fotovoltaice și turbine eoliene. Spre deosebire de panouri, turbinele produc energie și noaptea, dar nu sunt eficiente când nu suflă vântul. Experții în energie alternativă le recomandă un sistem hibrid care să includă panouri și turbine celor care vor să devină independenți energetic. După zonele înalte de munte, litoralul Mării Negre, Delta Dunării și nordul Dobrogei sunt regiunile cu cel mai mare potențial de producție a energiei eoliene. Peste 3.000 de imobile din această parte a țării au montate deja turbine care produc energie electrică prin forța curenților de aer. Pentru noi, undeva în 20% ne acoperă eoliana, cei 2 kW. Pentru a acoperi consumul cu energie electrică a unei locuințe medii ca spațiu, ocupată de o familie formată din 2 adulți și 2 copii, turbina eoliană trebuie să aibă o putere de 5 kW. Investiția într-un astfel de sistem, care include și baterii de stocare a energiei, ajunge în medie la 50.000 de lei, iar estimările specialiștilor spun că ar trebui să se amortizeze în 8 ani. Totuși, totul depinde de cât de tare bate vântul. În general, turbinele pentru locuințe se pun în mișcare la viteze ale vântului de 5 km pe oră, iar la aproape 100 de km pe oră se decuplează ca măsură de protecție ca să nu fie rupte. Importantă este și înălțimea la care se ridică turbina. Cu cât te ridici mai sus, viteza vântului este mai mare. Sigur că nu o să facem în curtea casei o turbină la 100 de metri, dar undeva, știu, la 10 metri, dacă putem, e deja foarte bine. Îți trebuie o suprafață suficient de mare în jurul turbinei pentru a nu obtura vântul. De obicei trebuie cel puțin 10, 20, 30 de metri de jur împrejur să nu ai obstacole. Dragoș Apostolicianu are montată la pensiunea lui cu 18 camere din Costinești o turbină eoliană în care a investit 30.000 de euro. Locația la început a fost gândită pentru uz privat și la vremea respectivă asigura probabil întreg consumul energetic. După aceea, noi avem consumuri ceva mai mari, au un oarecare aport la micșorarea facturilor de energie. Potrivit specialiștilor, majoritatea turbinelor produc energie doar 25% din timp. Din această cauză, Dragoș a instalat și un sistem de panouri fotovoltaice, care au un minus. Produc energie multă vara și mai puțină iarna. Fotovoltaicul este undeva la 11 kW și eoliana tot în jur de 10-12 kW. Vântul bate cu intermitențe dimineața, seara și nu ai o constantă, însă soarele, cu nori sau fără nori, îl poți avea de la răsărit până la apus. Achiziția turbinelor eoliene nu este subvenționată de stat. În schimb, panourile fotovoltaice pot fi cumpărate prin programul Casa Verde. Turbinele, deși în zilele cu vânt pot produce mai multă energie decât panourile fotovoltaice, au costuri mai mari de întreținere pentru că piesele lor trebuie înlocuite la un interval de timp. Programul Rabla Local, menit să curețe străzile de mașini foarte vechi, va fi modificat după ce mai multe primării au spus că nu au bani să-l susțină. Cea mai mare parte a fondurilor va veni de la Ministerul Mediului, iar startul a fost amânat cu 3 săptămâni. Interesul oamenilor este foarte mare, mai ales că pot da la casat orice mașină mai veche de 15 ani, inclusiv pe cele care nu mai merg. Primesc în schimb 3.000 de lei pe care îi pot cheltui cum vor, fără să mai fie obligat să cumpere un autoturism nou. Mihaela are 2 mașini vechi cu care nu mai circulă. Vrea să scape de ele prin programul Rabla Local. Mașinile sunt cea galbenă și cea gri, care abia așteptăm să scăpăm de ele. În primul rând, ocupă un spațiu aici și nu avem ce să facem cu ele. Urmărim de mult programul ăsta, de când am auzit de el. Mi se pare normal să ne ajute într-un fel să scăpăm de ele. Iar așteptarea este mare, mai ales că proprietarii pot duce la casat mașini mai vechi de 15 ani, indiferent de starea lor, fără ITP. Dacă o ții la poartă și nu o folosești, așa 3.000, mai pui ceva și ți-ai altă. Administrația Fondului pentru Mediu a anunțat că amână înscrierile primăriilor până pe 14 octombrie. Și asta pentru că s-a modificat forma de finanțare a programului în care primăriile acopereau jumătate din sumă. Acum, Ministerul Mediului ar urma să acopere 80% din costurile pentru fiecare rablă, iar restul de 20% să fie date de primării. Brașovul a spus deja că se va înscrie în program, la fel și Timișoara. Cererile se vor depune la primărie, evaluarea se face la primărie, plata se face la primărie, astfel încât să crește practic de 3.000 de ori capacitatea de implementare, pentru că sunt peste 3.000 de unități administrative teritoriale care pot participa la acest program.
Bugetul pe care îl avem în momentul de față face posibilă scoaterea din circulație a peste 100.000 de mașini mai vechi de 15 ani. Sute de persoane, de exemplu, au cerut informații despre program numai în sectorul 6. Foarte mulți cetățeni s-au interesat. Vrem ca să simplificăm la maxim, ca să ne punem pe oameni pe drumuri și să primim chiar cereri online, astfel încât să le procesăm foarte repede și oamenii să-și poată primi banii. Datele care țin de impozite și taxe locale sunt deja în sistem și să avem o procedură cât mai suplă și cât mai simplă și datele pe care deja le avem să nu le mai cerem. Și astfel încât, printr-o simplă cerere, dacă s-ar putea, și prin a face dovada actului de proprietate, oamenii se poată accesa programul. Oamenii interesați de program vor putea depune cererile începând cu 21 octombrie. Peste 800 de persoane au fost depistate că munceau la negru în București pentru aceeași firmă de transport de persoane. Inspectorii de muncă împreună cu cei de la ANAF au mers pe firul banilor primiți de șoferi în conturile bancare și au descoperit că plățile nu erau acoperite de niciun fel de contracte de muncă. Șoferii implicați primeau comenzi pe platforme cunoscute de ride-sharing, dar nu declarau sumele câștigate. Reprezentanții Inspectoratului Teritorial de Muncă București au descoperit că 827 de persoane lucrau fără forme legale pentru o firmă de transport de persoane. Aceste persoane primeau salarii fără să aibă contractele în formă scrisă. Și pe baza acestor informații și cele de la ANAF, am putut să verificăm în revisal și după aceea să verificăm la fața locului. Persoanele respective, neavând aceste contracte în formă scrisă, nu beneficiază de asigurări sociale. Ca atare, nici la vechime sau la pensie nu poate să beneficieze de această perioadă pe care au desfășurat-o acolo. Șoferii care munceau la negru foloseau pentru a primi comenzi platforme de tip ride-sharing cunoscute, spun surse apropiate anchetei. Suspiciunile au pornit de la faptul că aceștia primeau bani în conturi, dar care nu erau declarați nicăieri ca venituri. Acum, cei implicați au de dat explicații și fiscului. Ar putea reîncadra activitatea acestor oameni, cei 827, ca și salariați în fapt ai SRL-ului respectiv, și să le considere SRL-ului toate contribuțiile sociale, CAS, CASS. Și practic asta e evaziune fiscală. Potrivit Inspectoratului Teritorial de Muncă, este cea mai mare abatere din ultimii ani ca număr de persoane descoperite că munceau la negru. Până în 2021, peste jumătate dintre cei depistați au avut contracte de muncă, însă restul nu au avut niciodată forme legale. Firma a fost sancționată cu amenda maximă de 200.000 de lei, iar după verificările făcute de autorități, administratorii ei au început să înregistreze în mod legal angajații șoferi. Specialiștii în resurse umane spun că astfel de situații de muncă la negru apar mai ales în cazul celor care lucrează pe cont propriu, sezonier sau fără venituri stabile. Într-o situație de criză, ei sunt primii care sunt dați la o parte la care se renunță, pentru că este cel mai ușor de făcut. Contractele în țara noastră nu sunt atât de bine acoperite din punct de vedere legal pentru tine ca angajat. Potrivit Eurostat, 70% dintre românii care lucrează pe cont propriu sunt expuși riscului de sărăcie. Asta ne situează pe primul loc în Uniunea Europeană, la mare distanță de următoarea clasată, Portugalia. De la 1 octombrie ar trebui să putem returna la magazin orice ambalaj, PET, sticlă sau doză de aluminiu și să primim înapoi o garanție plătită la cumpărare. Însă nu ne vom încadra în termen, recunosc autoritățile, pentru că sistemul care ar trebui să asigure acest proces este greu de implementat. Intrată în vigoare de 3 ani, legea privind recuperarea ambalajelor reutilizabile a rămas mai mult pe hârtie. Teoretic putem preda la magazin orice ambalaj care poate fi spălat și refolosit. Ar trebui să primim în schimb garanția de 50 de bani, un leu sau chiar mai mult plătită când am cumpărat produsul. Dar acest lucru nu se întâmplă. Prima condiție este ca pe sticlele și borcanele cu pricina să scrie că sunt reutilizabile, iar producătorii nu fac de regulă acest lucru. Într-un hipermarket din Brașov am găsit un singur sortiment de bere care se vinde în sticlă reutilizabilă. Comercianții ar trebui să semnalizeze la raft ambalajele refolosibile, dar nici măcar vânzătorii nu știu unde se află. Nu știu, încercați la recepție. Multe magazine nu au infrastructura necesară de colectare a ambalajelor. Și, nu în ultimul rând, pentru recuperarea garanției ar trebui să păstrăm bonul și să mergem la același magazin. După ce România a bifat ca rezolvată recuperarea ambalajelor refolosibile, acum se pregătește să facă următorul pas, implementarea unui sistem de returnare garanție pentru sticle, peturi și doze de unică folosință.
În acest caz, lucrurile ar trebui să fie mai simple, iar clienții să poată merge la orice magazin fără bonul fiscal și să primească 50 de bani pentru fiecare ambalaj. La unitățile mici, de asta se va ocupa chiar vânzătorul, în timp ce supermarketurile vor avea automate pentru colectare și plată. De întreg sistemul se va ocupa o companie nou creată în care și statul este acționar. Vorbim de un sistem informatic în spate, să fie un software pe de-o parte performant, dar în același timp să susțină întregul sistem. Însuși, ministrul mediului Tanțoș Barna recunoaște că termenul de 1 octombrie până la care totul trebuie pus la punct este greu de respectat. Este nevoie și de o perioadă de tranziție, astfel încât, pe de-o parte, producătorii să se adapteze și apoi va fi logo-ul SGR, care îi permite consumatorului să recunoască ce ambalaje sunt purtătoare de garanție. România ocupă penultimul loc în Uniunea Europeană la capitolul colectare selectivă, înregistrând o rată de numai 11%. Până în 2025, țara noastră trebuie să ajungă la o rată de reciclare de 55%. Ne-am angajat ca 10 ani mai târziu să depozităm la groapa de gunoi doar 10% din deșeurile municipale. Mulți agricultori se grăbesc în această perioadă să-și vândă recolta și chiar lasă din preț, dacă ar păstra ceculeg la rece în hale frigorifice, i-ar costa prea mult. De altfel, depozitele de legume și fructe au închis unele spații pentru a reduce consumul de energie electrică. Întinsă pe 80 de hectare, această livadă de lângă Sibiu are în apropiere un depozit modern, cu temperatură și umiditate controlate, dar sistemele sunt oprite și așa vor rămâne. Ca să păstreze la rece timp de o lună 500 de tone de mere, factura la energie ar ajunge la 80.000 de lei, dublu față de anul trecut, ne spune managerul. Dacă ar fi să folosim acum depozitele, noi previzionăm că la sfârșitul decembrie o să fim în incapacitate de plată. Am ales să vindem producția toată din fermă direct, în principal către comercianți și către procesatori. Tot ce nu se poate vinde la sfârșitul recoltatului se va duce la fabrica de sucuri concentrate. Cu 70 de bani kilogramul, în loc de 3 lei cât ar câștiga dacă le-ar vinde proaspete la iarnă. În aceeași situație este și un depozit din Voinești, județul Dâmbovița, care are o capacitate de 2000 de tone. Încercăm să găsim soluții să vindem direct în timpul recoltatului, fără a le depozita, la un preț mai mic. Depozitele care sunt în priză țin mai mult marfă din import. Ce temperatură trebuie să mențineți în camerele frigorifice? Între 5 și 6 grade Celsius, non-stop. Non-stop, da, și zi și noapte. Ca să nu pornească sistemul de răcire, un fermier din Galați lasă rădăcinoasele în pământ cât mai mult și le scoate pe piață pe măsură ce are cerere. Marfă din abundență și toți vor să vândă în același timp. Piața nu poate absorbi decât o cantitate relativ constantă de legume. Piețele sunt pline de legume care trebuie vândute repede. Micii producători dau vinetele, dovlecei, castraveții și ardeii cu sacul acum în piețele angro. În jurul la 4-5 zile țin ăștia, așa țin. Mai mult nu. Să moaie și nu mai sunt buni, să strică, îi arunci dacă nu-i vinzi. Momentul este prielnic pentru cumpărători cu condiția să aveți un spațiu de depozitare adecvat. Liceenii care vor să studieze în alte țări au început să-și pregătească dosarul de admitere. Anul acesta, cele mai căutate au fost facultățile din Olanda, unde pot fi accesate împrumuturi pentru studii. Ioana studiază management ospitalier la o universitate de profil din Olanda. Este în anul 3 și face parte și din comitetul de primire al noilor studenți. Avem un fel de comunitate, să zic așa, la noi la facultate de români. Prețurile chiar sunt mai mari, comparabil cu anii trecuți, dar dacă muncești, faci și bani mai mulți. În Olanda studiază peste 5600 de studenți români, iar anul acesta a fost țara care a atras cei mai mulți absolvenți. Deși chiriile s-au mărit și cu 25%, taxele universitare au rămas la fel. Studenții plătesc în medie 2200 de euro pe an, iar în primul an se plătește doar jumătate. Olanda este foarte ofertantă în ceea ce privește oferirea de împrumuturi și granturi care pot acoperi și costurile de trai. Aici vorbim de un împrumut care acoperă integral taxa de școlarizare a fiecărui an de studiu. Rambursarea începe abia după finalizarea studiilor și doar în condițiile în care vor depăși un anumit prag de câștig, iar dobânda în momentul de față este sub 1%. În Marea Britanie, studenții români sunt considerați studenți internaționali și nu mai pot accesa împrumuturi.
Taxele pornesc de la 9.250 de lire sterline și ajung și până la 56.000 de lire pe an în cazul medicinei, de exemplu la Universitatea Cambridge. Studenții pot primi ajutor de la Uniunea Europeană. Am reușit să deschidem în parteneriat cu Uniunea Europeană și cu Fondul de Investiții European un proiect care poate finanța orice student din Europa care vrea să studieze în UK și în Elveția. Putem să-i finanțăm cu până la 25.000 de euro. În momentul în care au terminat facultatea, au între 6 luni și un an de zile să își găsească un loc de muncă, să se gândească ce vor să facă, urmând ca abia atunci să înceapă să plătească rate fixe, lunare, pe o perioadă maximă de până la 10 ani. Viitorii studenți se îndreaptă și către facultăți din Franța, Germania, Italia, Danemarca sau Statele Unite ale Americii. În Franța, de exemplu, taxa de școlarizare la facultățile de stat ajunge până la 3.000 de euro pe an, în timp ce la facultățile private taxa este între 3.000 și 20.000 de euro. În Germania, în schimb, la facultățile de stat sunt percepute doar taxe administrative, între 100 și 300 de euro pe semestru, iar facultățile private au taxe cuprinse între 6.500 și 20.000 de euro. Sunt și părinți care își trimit copiii să învețe în străinătate încă din liceu. Liceele din străinătate oferă burse academice și pentru performanțe sportive sau artistice, care pot reduce la jumătate taxa de școlarizare. Un fermier din zona Transilvaniei vrea să pună pe harta gastronomică a țării carnea de vită din rasa Asura de stepă. În România, în ultimii ani, numărul vitelor a scăzut dramatic și a ajuns în anul 2021 la 1.900.000. Cele mai multe sunt folosite pentru lapte. Această fermă din Transilvania urmează să vândă carne de vită din rasa Sură de stepă, o rasă istorică aproape dispărută în România. Nu sunt mai mult de 500 de exemplare, 100 trăiesc la ferma din Cobor. Carnea este fibroasă, iar gustul este influențat de hrană, spun crescătorii. Furajarea acestor animale este, cum ar veni tradițională, fân și lucernă, fără a folosi alți aditivi sau alte premixuri. Merge înapoi în timp și în acest fel putem asigura o calitate diferită. Prețul variază de la 25-30 de lei până la și 200 de lei kilogramul, depinde de tipul de carne sau piesa. Resuscitarea acestei rase este importantă pentru piața românească, pentru că acum noi avem 4 rase autohtone de vaci: Bălțata românească, Bălțata cu negru românească, Bruna de Maramureș și Pinzgau de Transilvania. Dintre ele, 3 sunt mixte, fiind folosite atât pentru lapte cât și pentru carne. La sacrificare ajung în principal vacile reformă, vacile care nu mai pot fi exploatate pentru producerea de lapte, din diferite cauze, vârsta în special, și asta înseamnă o carne de o calitate mai slabă, ca să nu zic chiar inferioară. În ultimii 15 ani s-au înmulțit fermele cu bovine din import. Sunt rase specializate pentru producția de carne, cum sunt cele din Franța, Charolais și Limousin, dar și Angus. 10% din vitele din România sunt din rase specializate. Caracteristicile cărnii în sine sunt că este mult mai fragedă și are o marmorare intramusculară mult mai pronunțată. Mie personal îmi place antricotul fără os, pentru că este foarte, foarte fraged. Dar avem clienți aici care preferă vrăbioara pentru că este mult mai texturată. Are o mușcătură un pic mai pronunțată și gustul este un pic mai intens. Aproximativ 70% din carnea de vită din România este din import. Marea Neagră va fi mai bogată în faună marină. Plajele din Eforie Sud vor beneficia de ecosisteme noi după finalizarea lucrărilor de lărgire și protecție costieră. Pe aproape 3 hectare, scafandrii și biologii vor planta iarbă de mare, care va ajuta unele specii, printre care frumoșii căluți de mare, să-și găsească hrană și adăpost. Zostera nolti este o specie cunoscută sub numele comun de iarbă pitică și este singura plantă cu flori din lume care poate poleniza sub apă. Ea va fi folosită de specialiștii și biologii marini de la Constanța pentru a reface ecosistemele în zonele în care plajele sunt lărgite. Iarba de mare se va planta pe o suprafață de aproape 3 hectare în zona Capul Turcului din Eforie Sud. Aici, lucrările de înnisipare se vor finaliza în luna octombrie, iar plantarea propriu-zisă va începe în primăvara anului viitor. Marea Neagră este foarte productivă, dar în comparație cu alte mări nu e la fel de diversă. Este o mare relativ tânără și puține specii s-au adaptat acestui mediu salmastru. Acel ecosistem trebuie reconstituit și reconstituirea se va face cu aducerea altor surse de proliferare algală. Pur și simplu este o plantare submersă. Iarba de mare va fi plantată la 100 de metri distanță de țărm și va avea rolul de a stabiliza zonele în care s-au efectuat lucrări de lărgire.
Proiectul este dificil pentru că la noi în țară s-a mai făcut așa ceva doar la scară foarte mică, iar acum ne dorim să implementăm la o scară mare. Discutăm despre 29.000 de metri pătrați de implantare cu această plantă marină, care este destul de sensibilă. Noi am făcut în cadrul companiei câteva experimente, unul într-un lac în Olanda care are condiții similare cu Marea Neagră și am făcut de asemenea testări de creștere a acestei ierbi de mare în laborator. Pe lângă căluții de mare și alte specii își vor găsi aici hrana, în protectoarea câmpie subacvatică. Găsim peste 100 de specii de nevertebrate marine. Sunt creveta de iarbă și crabă de iarbă. Odată cu apariția acestui ecosistem, vor veni mai aproape de mal și delfinii, pentru că hrana lor, bancurile de pești, se vor apropia pentru a se hrăni cu micile crustacee. Costurile acestui proiect se ridică la 20 de milioane de lei. În câteva școli din Ilfov, copiii vor învăța la ore cum să se comporte cu animalele, să nu fie agresiv și cum să le îngrijească. Vor descoperi astfel de ce câinii sunt considerați cei mai buni prieteni ai oamenilor. Prin acest proiect, voluntarii vor să atragă atenția și asupra adopției. Din 10 câini abandonați, doar unul este adoptat în Europa. Bezea va fi ușor de dresat, va fi ușor de antrenat, pentru că este motivată de mâncare. Și e clar o fetiță deșteaptă. Așa va arăta o oră destinată îngrijirii animalelor, care va fi predată elevilor din clasele a șasea. Cursurile se vor desfășura pe parcursul a 5 luni în 2 școli din județul Ilfov, în cadrul unui program pilot după modelul altor țări. O dată pe lună noi vom merge la clasele, la fiecare clasă de a șasea și le vom vorbi copiilor. Începem cu definiția protecției animalelor, le vorbim despre adopție, ce presupune să adopți, de unde adoptăm, cum adoptăm. Ce presupune viața unui medic veterinar pe teren. Va fi un curs interactiv pentru că iau și o clinică mobilă, cum ar trebui să nu-ți lași câinele acasă când pleci în vacanță. În săptămâna altfel este o excursie la adăpost. Ce exemplu poate fi mai bun decât să vadă ce înseamnă viața unui câine în adăpost? Puii de câine au nevoie de mama și de frații lor. Nu suntem profesori, să fie foarte clar. E foarte important să avem suportul dumneavoastră, pentru că noi suntem cei care lucrăm pe teren și acum ne unim cu cei care chiar au treabă cu copiii. Legat de vizitele în adăpost, copiii pot deveni voluntari. Noi încurajăm voluntariatul. Dacă totul decurge bine, proiectul va putea fi extins în toată țara. Din păcate, la nivel național, responsabilii nu pot spune câți câini au fost abandonați și trăiesc pe străzi. Este criză peste criză și totuși ne descurcăm. Așa l-a spus președintele Klaus Iohannis românilor din San Francisco, pe care i-a întâlnit aseară. Este prima întâlnire cu membrii unei comunități românești din afara țării, pe care șeful statului a avut-o în al doilea său mandat. Ajuns pe coasta de vest a Americii, președintele Klaus Iohannis s-a întâlnit cu aproximativ 200 de români care lucrează în San Francisco sau în alte orașe din California. De aceea am venit împreună cu Carmen aici la San Francisco să ne întâlnim. Este singurul motiv al deplasării mele pe coasta de vest. În discurs, președintele le-a vorbit despre războiul din Ucraina și despre efectele sale. Este criză peste criză peste criză și totuși ne descurcăm. Și în mod, pentru mulți, surprinzător, pentru mine, natural, România merge bine și economia românească crește. Din 2005 nu a mai ajuns un președinte al României într-o vizită oficială pe coasta de vest a Americii. Pentru Klaus Iohannis, această întâlnire cu românii este singura pe care a avut-o în al doilea său mandat. Mulți dintre cei care au primit invitații pentru evenimentul în această seară ne-au transmis că, sigur, se bucură foarte mult pentru că au ocazia să-l întâlnească pe domnul președinte, dar parcă se bucură și mai mult că au ocazia să o întâlnească pe prima doamnă. După ce luni a participat la funeraliile reginei Elisabeta a II-a la Londra, Klaus Iohannis a mers la New York, la adunarea generală a Organizației Națiunilor Unite. Miercuri seara a participat împreună cu soția sa, Carmen Iohannis, la recepția oferită la New York șefilor de stat prezenți la adunare. Președintele mai are planificat o întâlnire cu românii din Silicon Valley. Orașul Chicago are felul său special pentru a marca echinocțiul. Ca în fiecare an, în jurul datei de 22 septembrie, soarele răsare și apune la capetele unui bulevard care străbate centrul orașului exact de la est la vest.
Mai ales imaginea apusului cu soarele prins parcă între zgârie nori este momentul așteptat și admirat mereu. Se produce de două ori pe an, așa că după echinocțiul de toamnă urmează spectacolul solar al echinocțiului de primăvară în martie 2023.